Simona Diaconu, medaliata cu argint anul trecut, a reușit anul acesta să fie cea mai bună fată din lume la matematică. A luat medalia de aur și spune că nu a fost deloc ușor. Subiectele au fost destul de grele, aș spune sau cel puțin mai grele aparent decât în ceilalți ani, pentru că au fost punctajele mult mai mici. Simona a fost deja acceptată la studii în Statele Unite, la una dintre cele mai apreciate universități din lume. Pleacă la Princeton, am înțeles. Foarte bine. Deci nu, la copiii aceștia excepționali care pleacă, eu zic că în primul rând ne fac nouă în bine țării. Ediția din acest an a Olimpiadei a reunit peste 570 de concurenți din 104 țări. Elevii noștri au clasat România pe locul 13 mondial și pe primul loc în rândul țărilor din Uniunea Europeană. Matematica pentru mine este exact cum pentru un pictor este pictura, adică este o artă. Nu trebuie neapărat să aibă o aplicație practică. Unele chestii sunt frumoase doar pentru că îți stimulează gândirea. În mână am mascota echipei, îl cheamă Bonzo, e vechi de vreo 7-8 ani, are experiență mult mai mare în Olimpiadă decât toți cei de aici. Și vă poartă noroc de fiecare dată? Da. România este văzută ca una dintre țările fruntașe la această Olimpiadă. Până la urmă, România a și fondat Olimpiada Internațională de Matematică în 1959. În total, 4 dintre olimpicii români care au absolvit liceul pleacă în toamnă să studieze la Princeton, Harvard și Cambridge.